O să fie un meci foarte greu. Este cel mai important meci al meu de până acum. Lupt pentru centura la categoria mea, pentru titlul internațional. Și am avut o perioadă foarte încărcată. Trebuia să mă împart și la serviciu, și la sală cu băieții, și pregătirea mea. Te-ai gândit vreodată la knockout? Da. Te gândești și la knockout. Și că-l iei și că-l dai. Primul knockout l-am luat la 16 ani, eram încă mic. Și datorită antrenorului meu, datorită părinților mei care m-au ridicat, am reușit să mă ridic și mai sus. O scurtă descriere a palmaresului de până acum? Am undeva la 250 de meciuri susținute, dintre care am câștigat foarte multe medalii naționale și cele mai importante, am reușit să ies vicecampion mondial în cea mai puternică promoție de amatori, campion mondial ISCA, vicecampion european WACO.